Salutare, prieteni, și bine ați venit! Așa cum sunt eu îmbrăcat acum, probabil nu merit nici măcar să spăl mașina pe care o conducem astăzi, dar aminte să o și conduc. Așa că eu mă duc să mă schimb și între timp voi admirați un pic mașina de astăzi. Rolls-Royce Cullinan este primul SUV al britanicilor, dar atenție, nu este prima mașină cu care diferiții posesori s-au aventurat pe terenuri mai puțin plăcute de-a lungul timpului. Spre exemplu, un Maharajah indian prin anii 20 folosea un Rolls-Royce modificat, puțin ce drept, pentru vânătoarea de tigri. Asta așa, ca fapt divers. Așa că să nu vă mire ceea ce veți vedea în portbagajul acestei mașini. Hai să vedem! Dar până să deschidem portbagajul, trebuie să admitem că mașina aceasta, prin simpla ei prezență, te îmbie la eleganță. Așa că, mult mai bine. Portbagajul. În portbagaj se află ceva ce probabil nu vă așteptați. Lăsând la o parte că da, este un spațiu de stocare, vedeți că poate nu este atât de mare, pentru că aici există un modul. În cazul nostru, modulul acesta este practic un modul care îți permite să te bucuri de orice priveliște se află lângă mașina ta. Pentru că acestea sunt două scaune și o măsuță pe care poți sta și să admiri ce se află nu în fața ta, ci la picioarele tale dacă ești posesor de Rolls-Royce. Atenție, acest modul poate fi schimbat cu oricare altul pe care Rolls-Royce deja îl produce sau oricare altul care îți dă ție în minte. Pentru că, spre exemplu, există un modul de vânătoare și în loc de aceste două scaune iese de aici o carabină și muniție și poți pleca la vânătoare. Dar dacă ești, să spunem, un pescar împătimit și cei de la Rolls nu fac încă un modul pentru pescari, tu le poți spune vreau un modul pentru pescari și ei vor spune ok, bine, și îți vor face un modul astfel încât lansetele, momelile și toate lucrurile de care ai nevoie pentru a pescui să fie puse foarte frumos aici în portbagaj. Pentru că, vedeți, cuvântul cheie când vine vorba de Rolls-Royce nu este lux, nu este opulență. Cuvântul cheie este personalizare, dar personalizare în cele mai mici amănunte la care v-ați fi gândit vreodată. Și acest lucru vom vedea și noi acum când mergem la interior. După cum spuneam, cuvântul cheie pentru Rolls-Royce este personalizare. Dacă eu vreau bucata aceasta de lemn să fie făcut dintr-un anumit lemn, despre care poate doar eu știu, Rolls-Royce va face posibil acest lucru. Dacă vreau altă piele, dacă vreau, în loc de sigla Rolls-Royce, pe tetiere să fie inițialele familiei mele, se poate face și acest lucru. Acest habitat arată foarte bine, doar că foarte clasic, nu? Unde e tehnologia? Pentru că suntem în 2019. Ei bine, în spatele scaunelor din față se află câte o tabletă cu touchscreen pe care putem vedea diferite lucruri. Avem controlele media, navigație, aplicații, tot felul de lucruri pe care le putem controla de aici. Dar, după cum ați văzut, pentru a putea atinge ecranul a fost nevoie să mă ridic, ceea ce nu este foarte Rolls-Royce, nu-i așa? Ei bine, există aici și o rotiță similară iDrive-ului cu care putem controla tot ce se întâmplă pe această tabletă fără să fie nevoie să ne ridicăm de pe scaun. Toate bune și frumoase, dar dacă vei fi în spatele acestei mașini, nu vrei pur și simplu să stai pe tabletă și să faci nu știu ce. Vrei să te și relaxezi, nu-i așa? Și poți face acest lucru pentru că aici, spre exemplu, există un set de coniac, whisky, ce vrei tu, care este băutura ta preferată. Evident, există două pahare. Și dacă ești fan al băuturilor un pic mai reci, pentru că acum e cam cald afară, nicio problemă. Rolls-Royce are aici un mic frigider unde ține două pahare de șampanie, pentru că vorba aceea nu știi niciodată când vei sărbători, nu știu, vreo nouă afacere sau vreo nouă lovitură pe care ai dat-o la bursa din, nu știu, New York. Oricum ar fi, e foarte bine aici. Haideți și în față. Nu cred că o să mă satur prea curând să fac asta.
acum că suntem și în față, e bine, e aceeași poveste ca și în spate, și anume toate materialele sunt extrem de o calitate extrem de înaltă, totul este gândit până în cel mai mic detaliu și postul de condus este dominat de acest volan care este absolut imens. Volanul are pe el și funcții pentru, să zicem, în partea stângă funcțiile pentru cruise control, în partea dreaptă pentru media și pentru diferitele comenzi vocale. Totul este aici, totul este la îndemână și totul arată incredibil de bine, după cum vă așteptați. Și, să spunem, acest sistem de infotainment nu prea se, cum să zic eu, în acest look clasic nu prea se potrivește. Nu e nicio problemă. Gata, nu mai este. Dacă ar fi muzică, ea ar continua să cânte, să meargă în continuare în fundal, deci doar pentru că am pus acest văl peste sistemul de infotainment, asta nu înseamnă că el s-a oprit, nu, el funcționează în continuare. Și aici poți avea același nivel de personalizare. Din nou, lemnul, butoanele, nu știu, poate vrei, spre exemplu, în butonul de volum să încastrezi o bucată dintr-un meteorit. Nu doar că Rolls-Royce va face asta pentru tine. Rolls-Royce a făcut asta deja. Căutați pe net. Acum, nu ne mai rămâne nimic de făcut decât să mergem la o plimbare, nu-i așa? Nu vă faceți griji, închid eu ușa. Pentru că mașina aceasta nu am avut-o decât 4 ore la dispoziție pentru a o filma și pentru a o conduce și pentru a vedea care este experiența. Nu vă pot spune prea multe despre cum este să trăiești cu Rolls-Royce Cullinan, dar vă pot spune câteva lucruri. Și anume, de cum te urci în această mașină, este evident că nu știu cum ai putea să faci o mașină mai confortabilă. Nu știu cum ceva care merge pe drum, care are contact cu asfalt sau chiar și cu un drum mai accidentat, nu știu cum ar putea fi mai confortabil decât această mașină. Eu de obicei îmi pun mănușile de condus atunci când e vorba despre mașini mai sportive, mai interesante din acest punct de vedere. Doar că acum mi-am pus mănușile de teamă să nu murdăresc acest interior care arată absolut impecabil. N-aș vrea să rămână vreo amprentă de mea pe aici, pentru că, sincer, m-aș simți prost. Dar dacă tot veni vorba de performanțe, pentru că am spus că nu am avut foarte mult timp la dispoziție cu mașina, chiar și așa știm câteva numere despre ea. Și anume, sub capotă se ascunde vestitul 6 3/4, adică un V12 cu o capacitate de 6,75 litri. Acest V12 dezvoltă doar 570 de cai putere, da? Acești 570 de cai putere sunt de ajuns pentru a propulsa această mașină de la 0 la 100 în 5,2 secunde. Ceea ce poate nu pare așa special, 5,2 secunde. Am mai auzit noi de mașini care fac asta? Da. Dar ați mai auzit voi de mașini de 2 tone 660, repet, 2660 de kilograme care fac acest lucru? Da, mașina asta are aproape 2 tone 700 și reușește să atingă 100 de kilometri în 5,2 secunde. Bun, astea sunt lucrurile, să spunem, empirice, lucrurile măsurabile, ca să spunem așa. Dar cum te simți? Pentru că aici se întâmplă ceva cu totul și cu totul special. Pentru început, modul în care mașina te tratează, este clar că Rolls-Royce încearcă să te izoleze de tot ceea ce se întâmplă în jur. Eu acum voi face liniște și vă las câteva secunde să auziți liniștea și cred că tot ce veți auzi va fi sunetul mănușilor mele frecându-se de volan și cam atât. Și cam atât. Ce ați auzit mai devreme a fost mașina cu accelerație aproape la maxim. Nu se aude absolut nimic. Când te urci în această mașină și închizi toate ușile și închizi toate geamurile, practic ești complet izolat de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Dacă lângă mine ar exploda o bombă nucleară, eu nu mi-aș da seama
pentru că probabil aș fi prea ocupat să mă bucur de experiența acestei mașini. Confortul. Ei bine, aici se întâmplă un lucru nu interesant, ci dacă mă întrebați pe mine, un pic ciudat. Mi se pare că mașina aceasta este irațional de confortabilă. Este atât de confortabilă. Eu am mai condus mașini confortabile și am mai condus mașini cu suspensie pe aer, am mai condus mașini care se vor a fi confortabile. Dar ce se întâmplă aici nu este normal. Aproape că, după cum vă spuneam, este ceva anormal, pentru că trebuie să ții cont. Dom'le, mașina asta în continuare are contact cu asfaltul. Asfaltul care are... Aceasta a fost o îmbinare, încă una, din autostradă. Știți, îmbinare în aceea pod cu restul autostrăzii. Și de obicei, chiar dacă nu este foarte denivelată acea îmbinare, fiind o porțiune mică de metal, se aude zgomotul de roți trecând peste porțiunea aceea de metal și apoi revenind la o porțiune de asfalt. E o diferență de zgomot pe care o sesizezi instant. Aici, dacă n-ai auzi-o un pic, ai avea impresia că nu mergi, nu se schimbă, nu există nicio schimbare în suprafața pe care tu mergi. Haideți să facem un lucru interesant. Vom pune mașina, în primul rând, vom spăla parabrizul pentru că gândacii adoră această mașină și hei, și eu aș vrea să fiu omorât de o mașină de 400.000 de euro. Bine, nu, dar poate dacă aș fi gândac. Haideți să punem, să pornim cruise control-ul și să-i setăm o viteză de 130 de km pe oră. Și acum, haideți să ne bucurăm de faptul că mașina aceasta continuă să meargă. În fața mea se află Spirit of Ecstasy, care stă acolo foarte mândră, cu aripile ei întinse. Mă uit la drum. În continuare este mult mai liniște în această mașină decât în orice altă mașină pe care am condus-o. Dacă mă deranjează acest sistem de infotainment, pot să-l și ascund, pentru că mi se pare că nu prea se potrivește cu bordul. Sunt înconjurat de materiale premium. Îmi port mănușile de condus din piele. În fața mea se află o autostradă, atât cât este ea în România. Nu-mi stă nimeni în cale. Și vă pot spune că este una din cele mai frumoase experiențe pe care am avut-o vreodată cu o mașină. E un lucru special. E un lucru special să conduci un Rolls-Royce, chiar și pentru câteva ore, cum am reușit noi. Dar acum hai să tragem puțin pe dreapta și să tragem și câteva concluzii. Denumit astfel după cel mai mare diamant găsit vreodată în stare naturală, Rolls-Royce Cullinan reprezintă o nouă eră pentru Rolls-Royce. Primul SUV al producătorului britanic. Probabil niciodată nu ne gândeam că Rolls-Royce va scoate pe piață un SUV. Totuși, iată, suntem în el. De ce? Tot mai mulți milionari vin din sud-estul Europei, unde drumurile nu sunt foarte bune. Plus că în ultima vreme cu toții cumpărăm SUV-uri cât mai multe. Și iată, a apărut noul Rolls-Royce Cullinan. O mașină căreia nu îi se pot atribui prea multe cuvinte. Nu-i așa? Dacă vreți să știți prețul, dacă vreți cu adevărat să-l știți, probabil deja îl știți. Prieteni, dacă v-a plăcut clipul nostru, dați-ne un like. Dacă nu, e un buton și pentru asta. Și dacă vreți să vedeți alte clipuri cu mașini, atunci abonați-vă la canalul nostru de YouTube. Și dacă sunteți deja abonați, atunci urmăriți-ne și pe Instagram. Acolo punem poze și story-uri cu mașinile pe care le luăm în teste imediat ce facem acest lucru. Rămâneți pe eBlog Auto, eu mă duc să fac o plimbare și pare că vine furtuna. Îmi poți da o umbrelă, te rog? Mulțumesc!